Salutare, frate, bine, numele meu este Big Wolf, ca de Taur și bine v-am găsit la un episod pe canalul meu ambulant. Astăzi ne vom juca un joc care a intrat în istoria internetului ca fiind cel mai popular joc horror din istorie. Și din istorie mă refer din 2010 încoace. Ace the Horror Game. Pe bune, acum nu există persoană pe pământul acesta care să nu știe de acest joc. O, da. Băi, povestea jocului este una extrem de simplă. Nu știe nimeni. Efectiv trebuie să furnici seculeți. În timp ce ești urmărit de un cap zburător de femeie. După cum s-a pus, tu te afli într-un mansion imens, de vreo 40 de camere plus parter, etajul 1, etajul 2 și etajul 3 și, bineînțeles, am intrat exact pe unde am ieșit, așa. Aceasta este ieșirea și noi trebuie să adunăm niște săculeți. Unde sunt săculeții aceia? Trebuie să-i găsești. Unde? Peste tot. Acești ochi te ajută să vezi unde este monstrul, apăsând pe Q, și acum poți să vezi că este la subsol. Ba nu ești la etaj. Nu mă întrebați de unde știu că am mai jucat jocul acesta. Aoleu, în cazul în care se aude chestiile așa tremurând, înseamnă că este pe aproape monstrul. A, și ăsta este monstrul. Cred că l-auziți și voi, așa-i? Bun, nu știu unde s-a dus acest monstru. Noi doar trebuie să găsim săculeții. Uite, acestea sunt săculeți. Unul din două... 20 de săculeți. O să dureze ceva. Vedeți cum tremură tot? Vedeți? Vedeți cum face? Se spune că nu intră în cameră. Am spus că se sperăm că nu intră în cameră. Pe F opresc lanterna, pe click dreapta, pe E, pe T, pe L, pe... Am făcut ceva, cred că am închis ceva sau am... Nu. Trebuie să fim foarte mare grijă că această creatură este pe aici. Vântul e pe aici. Am intrat exact în aceeași cameră în care am intrat odată. Doamne, ia să vedem unde este monstrul. A, urcă la etaj. Bun, deci urcă la etaj. Asta înseamnă că putem merge la subsol. Trebuie să coborăm aceste scări. Uită încă un ochi. Mamă, ce șmecher. Aici este extrem de urât, deoarece te poate prinde oricând. În spatele meu, în spate. Îți mor, îți gata. Q, unde-i? Genial! Am luat un săculeț. Bun, ok. Trebuie să ne grăbim. De fapt, nu trebuie să ne grăbim, trebuie să jucăm tactic. Adică ceva ce eu nu pot face. Cu siguranță nu o să ne întâlnim. Uai, ce bine. Fugi. Dacă când vezi că scrie ran sus, trebuie să fugi. Gen, nu, e logic. Așa-i? Foarte. Deschide. Sesam, deschide. Ce e aici? Ritualuri satanice. Da, cred că ceva de genul ăsta. Nu, lumânare. Avem aici mai mult săculeți. Nu mă întreba ce sunt cu săculeții ăștia și nici măcar nu știu ce fac lumânările astea. Poți să le sting? Uite o pânză de pe angel. Trebuie să avem un calcul că acel monstru este lângă noi. Și, mamă, ce este al patrulea etaj, eu v-am zis. O biblie. Am luat încă un săculeț. Ba nu, stai aici. Aoleu. Era să pic jos, ești nebun. Dar eu deja m-am pierdut, că nu știu exact unde mă aflu. Bun, deci jocul este extrem de periculos. Pentru că poate să dea un atac de cord. Poți să mori, de inimă. M-am pierdut. Nu. Ba nu mă, e la mijloc. Gen la parter sau ce era. Bun, țineți minte că va trebui... Eu mă întorc exact pe unde am plecat, omule, deci atât de tântălăuz. Deschide să se... Mamă, ce fain e aici. Mamă, uitare și... Vine sus. Ba nu mă, stai mă, că e deja... De fapt, cred că bine, de fapt, sus, da. Da, bine, sus. Și noi trebuie să stăm așa. Asta este șansa mea. Bine, șansa mea să nu fac nimica, că uite-mi cum să culeți. Un calculator. E, o cutie, ba nu. 1-1, serios, chiar asta era combinația de la safe. 1-1-1-1. E foarte amuzant să-mi bag... Având în vedere că monstrul acela incurabil este jos, noi ne vom duce la safe. Ar fi culmea să mă alergi acum. A, se pare că nu. Bun, stai, pe unde am ieșit? Pe aici. Unde-i safe-ul? Doamne, ce întâmplare, am pornit din nou de la zero. Bun, acum trebuie să am foarte mare grijă, că deja m-am învățat. Știu tot, absolut tot știu. Dacă n-aș fugi în perete, ar fi genial.
de barau asta, uite încă un câmpina. Mă, de barau asta, deci de barau asta este sfântă. Stai, dar am văzut-o că o duc în partea aia. Eu am vrut să mă duc în partea aia. Stai că arătam pe ecran, dar ce handicap. Da, o plecat, fugi. Sus sau jos? Sus. Bă, nu mă, stai că nu știu unde-i. Stai că și-o-s prost, că eu nu știu unde-i și eu mă duceam. A, este jos. Și acum urcă sus. S-o duc sus. Noi ne ducem jos! Bun, aici trebuie să am foarte mare grijă, că nu prea ai loc unde să te ascunzi încă un ochi. Pentru că nu, este un beci. Nu te pot ascunde. Aaaa, du-te în poala mea de șoarece, handicapat. Pa, adio. Nu, invers, tot, pa. Fugi, te rog, fugi. Să nu spui că vine fix pe aici acum, ba nu, ok. Băga mea, aș pic sunt tine și cu cheile tale, cu tot să-mi bag. Uite unde s-o pus ăsta, mâncat mea, ole, să-mi lămânge, să culeți, handicapat și proasta aia care l-a pus acolo. Ai terminat? Bun. Uite că suflet, bă, eu trec pe lângă săculețe ăștia de parcă nu e adevărat, omule, ești nebun? Ce prost ești. Bun, dar nu știu unde-i asta. Cred că e undeva sus.